Hi, welcome back to our Lamrim meditations. Salut și bun venit înapoi la meditațiile din Lamrim pentru tema noastră numită Iubire în timpul virusului. And we've been going through the 10th chapter. Am trecut prin capitolul 10, capitolul dedicației din ghidul despre modul de viață al unui bodhisattva, al maestrului Shantideva. Astăzi suntem în ultima săptămână a acestui curs. Și am ajuns la ultima parte a acestui capitol. Sunt, de fapt, versetele 53-58, deci este sfârșitul capitolului. Capitolul este format din 58 de versete și acum acoperim ultimele 5 sau 6 versete. Există câteva idei principale aici. Încă facem un act al adevărului, deci adu-ți aminte. Ne gândim la o karmă uimitor de bună pe care am creat-o în ultimele 2 luni, în ultimele luni. Și luăm acea sămânță bună și o folosim ca pe un glonț pentru a trage în virus. Facem un act al adevărului. Spunem, dacă este adevărat că în aceste vremuri dificile, și mai ales la început, când eram cu toții nervoși, ne era frică, nu știam ce se întâmplă, dacă este adevărat că în acele vremuri dificile, în țara asta am rămas fără hârtie igienică. Îmi amintesc că Tim mi-a dat câteva, mă înclin în fața ta. Dacă în acele momente foarte dificile împarți ceea ce ai sau ești bun cu altcineva, atunci ai ceva material, ai un glonț pe care îl poți folosi pentru actul tău de adevăr. În timpul acestei meditații, în prima parte, o să ne gândim la câteva fapte bune pe care le-am făcut pentru altcineva în timpul virusului, în timpul zilelor dificile. Și apoi vom lua acea karmă bună, ca cea făcută de Shantideva. Karma lui bună a fost scrierea cărții, apropo, primele 9 capitole. Și apoi o vom dedica pentru ca ceva uimitor să se întâmple. Și apoi vom avea o listă de lucruri uimitoare. Acum, lucrurile uimitoare sunt centrate în jurul acestui tip special de intenție bodhisattva. Și aceasta se numește, este o rugăciune ciudată. Să presupunem că lucrezi. Eu am lucrat într-o companie din New York. Era o companie mare cu aproximativ 800 de angajați. Și să spunem că vreau să fac un lucru cu adevărat demn de un bodhisattva. Și apropo, am făcut astfel de lucruri. Aș merge în baie și doar aș sta în toaletă și aș face o meditație de 5 minute. Aș merge în baie, aș închide ușa, aș sta pe partea de sus a scaunului, pe partea de sus a capacului, apoi aș face această meditație de 5 minute. Aceasta este una grea, este una ciudată și m-aș gândi la această companie de diamante care este foarte, foarte activă. Și sute și sute de oameni în clădire chiar acum lucrează din greu. Am lucrat din greu și, desigur, apar multe probleme. O doamnă are cancer, cealaltă doamnă tocmai a pierdut un copil. Acest tip este îngrijorat de pierderea locului de muncă, această persoană tocmai a divorțat. Toate aceste lucruri în această clădire. Cu toții am fost stresați în această clădire. 800 de oameni. Toată lumea are câte ceva care îi se întâmplă, câte o problemă prin care trece. Și stând aici, în toaletă, voi absorbi ca un burete toate problemele lor timp de 5 minute. Doar 5 minute. Aceasta este ca o pauză dharma pe care o poți face. Îmi place să spun că nimeni nu mi-a spus vreodată să nu merg la toaletă, chiar și în timpul întâlnirilor intense ale conducerii cu proprietarii și acționarii. Era în regulă să te ridici în picioare și să mergi la toaletă. Nimeni nu te-ar fi oprit. Aș folosi aceasta ca o scuză pentru a face meditația de 5 minute. Fie ca toate necazurile din această clădire, toate necazurile a 800 de oameni să vină în inima mea, chiar acum. Toate vin la mine.
Voi mânca toate problemele mici și mari ale oamenilor cu care lucrez. Doar fă-o timp de 5 minute. Apropo, nu te speria. E ca un tonglen. Desigur, ar trebui să le distrugi cu lumina strălucitoare a lotusului inimii tale. Nu ține acolo problemele celor 800 de oameni, nu le ține înăuntru, o să te îmbolnăvești. Tu ar trebui să distrugi aceste probleme, dar ar trebui să fii dispus să le iei asupra ta, ceea ce este dificil. Tonglen este cu o singură persoană. Acum vorbim despre sute de oameni, poate mii de oameni. Deci, în această ultimă meditație vom face acest act al adevărului. Dacă este adevărat că în timpul pandemiei am ajutat pe cineva, atunci fie chiar acum ca toate problemele tuturor oamenilor din întregul univers, nu doar oamenii cu COVID, există miliarde și miliarde de planete ca aceasta. Toate acestea, voi lua toate problemele lor, miliardelor de planete pline de ființe și nu doar oamenilor, tuturor animalelor, păsărilor, insectelor, bacteriilor. Le-aș lua toate problemele. Probabil COVID aleargă de colo-colo și crede că va rezista. Le-aș lua pe toate. Aș lua toate problemele personale generate de virusul COVID. Le voi lua cu fericire asupra mea. Și am făcut actul adevărului. Dacă este adevărat că am făcut ceva frumos în timpul virusului, atunci, prin această putere, fie să am puterea, fie să am tăria să preiau toate problemele a miliarde de planete pline de oameni. Dacă dorești o imagine pentru aceasta, o putem lua din cartea lui Seiji, care se numește Coroana Cuțitelor. De fapt, a fost o instrucțiune dată Lordului Atisha de către profesorul său, care este Dharma Rakshita. Am vorbit mult despre Lordul Atisha. El a primit un poem de la propriul său profesor chiar înainte de a merge în această țară nebună, numită Tibet, ca să aibă grijă de oamenii de acolo. Profesorul a spus, vei avea nevoie de acest poem. Uite, poezie care să te facă să te simți mai bine când te duci la toți tibetanii aceia sălbatici. În acel text a făcut referire la un lucru numit Coroana Cuțitelor. Uneori se numește roata armelor ascuțite. Îmi place mai mult Coroana Cuțitelor din cauza unei povești străvechi pe care am tradus-o. Și apropo, cartea va apărea în curând. Cred că traducerea a fost terminată ieri. Trebuie făcută editarea finală. Dar există o poveste într-o sutră veche numită Toate tipurile de karma, Karma Vigamba, în care se vorbește despre toate corelațiile existente. Este o poveste acolo despre un tânăr care a decis să-și asume durerea lumii. Era pe cale să fie ucis de o roată, stea specifică ninja, una mare care era pe care să-i taie capul ca o coroană de cuțite. Și chiar înainte ca acea coroană de cuțite să-i ajungă la cap, el a făcut o rugăciune, fie să iau toată durerea tuturor oamenilor, mai ales a mamei și a tatălui meu. Aici vezi roata. Folosim poza aceasta cu roata. Deci să începem. Doar amintește-ți strategia generală. Ne vom gândi la un lucru bun pe care l-am făcut în timpul pandemiei. Apoi vom face un act al adevărului. Dacă este adevărat că în timpul pandemiei am fost altruist, atunci fie ca visele mele să devină realitate. Care sunt visele tale? Visul meu este să pot lua toată durerea întregului univers asupra mea. Este un vis cam ciudat, dar sper să meargă. Așa că hai să începem. Pregătește-te pentru meditație. Stai drept. Îmi place să am un mic zâmbet pe față. Și fruntea este relaxată. Doar fii aici, nu te gândi la toate lucrurile pe care trebuie să le faci. Toți avem lucruri de făcut și toți murim în timp ce le facem.
Deci nu te atașa prea mult de Pull in lucruri. your tummy, Încordează puțin shoulders stomacul, back, hands back on the thighs. trage umerii înapoi, mâinile pe coapse And we'll do 10 long exhales to get into și vom the face meditation. 10 expirații lungi pentru a intra în meditație. So please remember some kindness Te rog să-ți amintești lucrurile you bune did pe for care le-ai somebody făcut else during pentru the time of the altcineva virus. în timpul virusului. Now we're going to do an act of truth. If it's true Acum vom face un act al that I adevărului. paid this kindness, Dacă este adevărat că am făcut to acest people lucru during bun the pentru virus, oameni în timpul virusului, then first of all, may I meet atunci, în primul Manjushri. rând, fie să-l May I întâlnesc meet pe Manjushri, that fie să-l întâlnesc pe acest exquisite înger angel. splendid, Beautiful, beautiful angel îngerul frumos care este who făcut din is toată made înțelepciunea Buddha, of all the toată wisdom înțelepciunea of the Buddha, tuturor all Buddha. the wisdom of all the Buddhas. Okay, may I meet Manjushri. If it's true Fie să-l întâlnesc pe Manjushri. that I Dacă este adevărat că am kind fost bun în during timpul the virus, virusului, may I atunci personally meet fie să-l Manjushri întâlnesc personal pe face to Manjushri, față în față. And may I be like him. May I Și have fie să this fiu ca el, bodhisattva să intention. fie să pot avea această intenție bodhisattva, May I have this experience of meeting fie să trăiesc această experiență de a întâlni toate ființele și să le asigur că voi assuring avea them that I will grijă take de care of them. ele. Here comes the big part of this meditation. Și acum iată cea mai mare parte a acestei meditații. If it's true I did do some small Dacă kindness, este adevărat că am făcut mici During the fapte virus. bune în timpul virusului, then may all the problems atunci fie ca toate of problemele all beings tuturor ființelor să ripen înflorească on asupra me. mea, May I take all their bad seeds. fie să pot lua toate semințele And lor rele it feels în mine. very good. Okay, it Și sounds aceasta se simte frightening. foarte It bine. sounds like it would be Sună a lot of înfricoșător. trouble. And Sună ca și cum normally ar fi we o are mulțime de trying to probleme escape și, în mod trouble. normal, noi încercăm să But scăpăm there's de a certain probleme. beauty
Dar există o anumită frumusețe, o frumusețe extremă prin care iei probleme ale altor oameni, în mod intenționat și anonim, tu iei problemele asupra ta. Este puțin dificil la început, dar odată ce o faci, se simte atât de bine, apoi devine ușor și devine extrem de satisfăcător. Dacă este adevărat că am făcut un lucru mic în timpul pandemiei pentru altcineva, atunci fie să pot fi binecuvântat cu capacitatea de a prelua problemele altor oameni. Acesta este un univers mare. Această planetă nu este singurul loc care există. Există nenumărați alți bodhisattva în univers. Sunt mulți, nenumărați, nu îi putem număra. Oameni minunați și uimitori pe multe planete diferite. Să facem un act al adevărului pentru ei, ceea ce face Maestrul Shantideva aici. Dacă este adevărat că am făcut acest lucru bun în vremea virusului, dacă am avut iubire în timpul virusului, atunci fie ca toate visurile și toate planurile tuturor acestor bodhisattva de a ajuta oamenii pe propria lor planetă să devină realitate. Fie ca visele lor, fie ca planurile lor să devină realitate. Prin puterea faptei mele bune, aceste idei sunt extrem de neobișnuite pentru cineva. Faptul că noi toți stăm aici și ne rugăm ca necazurile oamenilor să vină la noi este o filozofie foarte neobișnuită, un mod de viață neobișnuit. Dar dacă ar deveni mai răspândită în această lume, atunci întreaga lume ar fi mult mai fericită. Este mult mai mult de atât. A ajuta pe alții te face mult mai fericit decât a lua lucruri de la alte persoane. Îți face toată viața dulce și împlinită. Dacă numai acest tip de gândire, dacă această gândire ciudată și frumoasă s-ar putea răspândi în această lume, voi face un act al adevărului. Dacă am fost drăguț cu cineva în timpul zilelor virusului, atunci această idee ciudată și frumoasă că ar trebui să iau necazurile altor oameni, ar trebui să se răspândească în lume și să o facă fericită.
And the final verse of În versetul final al ghidului despre modul de viață al unui bodhisattva, Master Shantideva bows down. Maestrul Shantideva se înclină la propriul său profesor, care este Manjushri. Really. So we can do that together. Let's bow down. Am putea face aceasta împreună. Hai să ne închinăm în fața acestei ființe divine, care este făcută din iubire, who is made of love, bodhicitta, and an understanding of seeds and emptiness. Și o înțelegere a semințelor și a vacuității. Okay, and slowly open your eyes. Acum deschide ochii încet. Take a good stretch. Întinde-te. Okay, we'll do this meditation for the whole last Vom face această meditație toată săptămâna. Încearcă să o faci de 2 ori pe zi. You'll be very happy. And try to vei fi foarte fericit. Și încearcă să citești acel capitol sau, dacă vrei, poți să asculți înregistrarea. Și încearcă să asculți aceasta o dată sau de 2 ori pe zi. Ne vedem curând.